Pentru că trăim în 2019 și este o era a tehnologiei, totul în jurul nostru devine smart, de la aragaze, frigidere, mașini de spălat, la becuri și, bineînțeles, ceasuri. Dar ceasurile smart există de ceva vreme încoace. Eu personal nu am fost impresionat de ele, mai puțin de cel de la Apple și cel de la Samsung, care mi se par așa mai fâșnețe, să spun, într-un fel sau altul. Adică au niște funcții ceva în plus față de GTR-ul de la Amazfit sau Huami Verge sau GT de la Huawei și Honor, deși și Huawei și Honor au un ceas cam la fel, ambele fac exact aceleași lucruri, însă cele menționate mai devreme mi se par un fel de fitness band un pic mai avansat. Galaxy Watch promite că este inovator sau este precursorul lui Gear S3 în altă carcasă și, bineînțeles, cu tehnologie ceva mai nouă. Hai să vedem despre ce este vorba. Îl am aici, este evident desigilat pentru că a trebuit să-i fac setup-ul acela interminabil despre care vă voi vorbi imediat. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Am în față cutia lui Galaxy Watch. Este o cutie premium și are până și o agățătoare pentru a-l agăța frumos în raft. Hai să ne uităm și pe spate. Nu sunt foarte multe detalii. Avem o carcasă de 46 de mm diametru, curea standard de 22 de mm, Bluetooth, Wi-Fi, GPS și așa mai departe. Long battery life. Discutabil, vom vorbi despre acestea în minutele ce urmează. Auto fitness and wellness tracking, foarte multe sporturi și este rezistent până la 5 atmosfere sau 50 de metri adâncime. Iar acum, pentru că l-am butonat și a trebuit să-l și setez înainte, aș vrea să vă arăt acest watch face, care arată foarte interesant pe ceas aici în cutie. Ia să-l dăm mai aproape așa un pic. Aici avem un capac pe care îl dăm la o parte. Foarte premium această prezentare, îmi place foarte mult cum se îmbină toate cutiile. Practic cureaua intră aici în mijloc și avem și acest capac. Foarte, foarte interesantă experiența de unboxing. Sincer, mie personal mi-a plăcut foarte mult. Aici avem două cutii. Într-una dintre ele găsim încărcătorul într-o punguță foarte bine protejat. Este un încărcător simplu. De curiozitate, ia să vedem. 5V 0,2 A. Avem și mufă micro USB, însă nu contează neapărat ce mufă, pentru că doar nu o să bagi ceasul în priză. Are un docking port, să-i spunem așa, un base. Aici este papetăria aferentă pentru orice dispozitiv electronic. Avem o curelușă. În cazul în care cea de pe ceas este prea mare pentru mâna ta, o poți folosi pe aceasta mai scurtă în cazul în care ai mâini subțiri ca și mine. În final avem și încărcătorul în sine. Cam așa arată încărcătorul. Aici avem mufa care se prinde și se conectează de încărcător, așa. Și practic ăsta îl tragi în spatele biroului sau prin spatele mesei. L-ai pus așa frumușel pe birou, iar ceasul se încarcă așa. Singura chestie este că atunci când vrei să iei ceasul, iei și încărcătorul după tine. Dacă ar fi fost mai greu acest încărcător, din punctul meu de vedere, ar fi fost mai ok. Însă, dacă nu mă înșel, dacă dau plasticul la o parte, nu este adeziv. Așadar, atunci când vrei să-ți iei ceasul de la încărcat, ține și încărcătorul ca să nu îl iei după tine. Foarte basic acest ceas din punct de vedere al accesoriilor, însă prezentarea mi se pare foarte premium. Ceasul la rândul lui este foarte premium, mai puțin această curelușă care mie personal nu-mi place. Și primul lucru pe care l-aș face după ce aș achiziționa acest ceas este să-mi schimb cureaua cu una de piele naturală sau cu o brățară de inox. Față de Gear S3, cel pe care îl știți voi, avem o mică schimbare de design. Capacul acesta de pe spate este din plastic, metal, tot corpul ceasului. Curelele sunt din silicon, însă, spre deosebire de Galaxy Watch Active 1 și 2, Galaxy Watch are acest bezel
care se învârte și este extraordinar de satisfăcător, îți vine să faci așa toată ziua. Și pe lângă acest lucru mai are și un sunet specific. V-am spus despre aplicația de la Samsung, cea pe care am folosit-o și în cazul lui Galaxy Watch Active, se numește Galaxy Wearable și după ce descarci această aplicație, telefonul va recunoaște ceasul, trebuie să ai locația și internetul pornit, îți va apărea o notificare pe ecran, iar ceasul se conectează. Descarci plugin-uri, descarci o grămadă de alte chestii și într-un final ajungi să îți poți folosi ceasul. Hai să ne uităm mai întâi prin aplicație. Să dau luminozitatea un pic mai mare. Bun, cam așa arată pagina de acasă a acestui ceas, să spunem. Manage notifications, bun, cam așa. About Watch, baterie, spațiu de stocare, acesta are 4 GB spațiu de stocare, dintre care 1,4 sunt liberi, are 768 de memorie RAM, dintre care 118 sunt liberi. Avem Galaxy Store, de unde putem descărca diferite aplicații pentru ceas, iar aici sunt setările individuale pentru ceas, cum ar fi notificări, aplicații de unde le pot șterge sau le pot modifica setările. Add content to your watch. De exemplu, îmi pot sincroniza ultimele melodii adăugate în telefon cu acest ceas, are și plugin pentru Spotify, așadar este destul de complex din acest punct de vedere. Find My Watch și, bineînțeles, alte setări pe care le găsim la aproape orice smartwatch și smartband, inclusiv aceste gesturi, wake up gesture, touch wake up și așa mai departe. Însă, ce îmi place mie foarte mult și probabil o să zic asta până la sfârșitul videoclipului, este acel bezel. Îmi place de mor acest bezel, l-aș învârti efectiv toată ziua până când se strică și probabil ar trebui să-l duc la garanție. Dar nu se strică, vă zic sigur. De ce? Pentru că am foarte mulți prieteni care au modelul vechi, Gear S3, și rezistă. Din punctul meu de vedere, a trecut testul timpului. Fără să intrăm în alte detalii tehnice foarte irelevante pentru un smartwatch, cum ar fi tehnologia Super AMOLED a display-ului de nu știu câți inci și așa mai departe. Este pur și simplu un smartwatch, tratează-l ca atare, nu te aștepta să te joci pe UBG pe el sau mai știu eu ce alte nebuneli. Meniul de folosire este cât se poate de simplu, ținem lung apăsat și aici avem toate fețele pentru ceas care au fost downloadate. Aici este butonul pentru toate aplicațiile, aici este butonul de back și în rest funcțiile de pe Galaxy Watch Active le avem inclusiv pe Galaxy Watch. Însă acesta este mult mai elegant, se pretează a-l purta și la costum, și când ești la alergat în parc, și când conduci, și când vrei să te dai șmecher în fața prietenilor și așa mai departe. Aici avem meniul cu toate aplicațiile, unde le pot selecta cu ajutorul ecranului cu touchscreen sau, și mai satisfăcător, cu acest bezel rotativ. Pot selecta aplicații, avem până și news briefing de la Flipboard. Practic pot să citesc știri, ok, știri, da, dau scroll printre știri pe un ceas. Da, ați auzit bine, pe un ceas. Putem descărca și aplicație pentru notițe vocale, putem da până și apeluri. Da, ați auzit bine. Pot să intru aici, în meniul principal, unde am aplicații și caut iconița cu un receptor. Bam! Evident, pentru că nu am apeluri recente pe acel telefon, însă țin să menționez un lucru foarte interesant. Aici nu am, ca la alte smartwatch-uri, jumătate de ecran cu niște taste foarte mici. Pe Galaxy Active sunt tastele de jur împrejurul ecranului, foarte ușor de apăsat, au până și o vibrație foarte interesantă și îți dă senzația aceea de feedback real de buton. Mi se pare un detaliu interesant, nu am ce să comentez. Samsung Health, pentru că acest ceas se pretează nu doar celor entuziasmați de tehnologie, ci și celor care sunt activi. Calorii arse, timpuri în care
tu faci mișcare, timpul de mișcare, pași, etaje, calorii din nou arse, feluri de exerciții, poți să-ți monitorizezi până și somnul, bătăile inimii, nivelul de stres, câte calorii mănânci, sau mai bine spus, nu mai băga atât de multă shawarma în tine. Poți să-ți monitorizezi paharele de apă sau câtă apă bei, cafeina și așa mai departe. Hai să ne uităm și în meniul de setări. Avem Watch Faces, Sound and Vibration, Display, Advanced, Connection, Apps, Security, Account. Deci efectiv este ca un smartphone în toată regula. Este un smartwatch fără capabilitate de a suna prin 4G. În schimb pot suna, avem și difuzor care se aude cam așa. Hai să-l dau mai aproape de microfon. O dăm puțin scroll prin melodie. În fine, în cazul în care erai mic și îți plăcea James Bond și îl vedeai cum vorbește el la ceas, mă auzi? E bine, acest ceas îți poate îndeplini dorința din copilărie. La naiba, până și eu sunt entuziasmat că pot să vorbesc la ceas, precum vedeam în desene animate când eram mic și în filme și așa mai departe. Mi se pare un gadget foarte interesant, nu mi se pare util. Sincer, nu mi se pare atât de util un smartwatch, însă mi se pare foarte interesant că poți să faci diverse lucruri cu el. Încă un lucru de menționat despre acest telefon, smartwatch. Da, este la fel de deștept ca și un telefon de acum 6-7 ani de zile. Bun, am aici o notificare de la Samsung Account pentru că a trebuit să resetez parola pentru că nu mai știam parola și așa mai departe. Pot să dau tap și să citesc tot mailul. Notification of Samsung account login, bla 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 bla, că am fost logat. Am quick replies pe care pot să mi le personalizez cum vreau eu. Ok, oh my god, what? Evident sunt în limba engleză. Dacă faci setările în limba română, probabil sunt traduse, însă poți să dai aici Edit Responses și le poți personaliza cum vrei tu. Avem opțiunea de smiley-uri, avem opțiunea de introducere text. Da, și este o tastatură ca cea de pe telefoanele vechi cu T9 unde poți introduce text. Însă nu văd de ce ai face chestia asta având în vedere că telefonul probabil e în geantă sau în buzunar. Mai mult te chinui decât să tastezi pe ecranul ăsta mic. Însă, ce îmi place foarte mult și nu este valabil în limba română este opțiunea de dictare. Da, poți să-i spui tu. Hai să-i dăm next, bla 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 bla. I like popcorn. Nu? Exact. I like popcorn. Go. I like popcorn. Ok, bun. Trecând peste faza amuzantă, hai să dăm discard și să îi spunem ceva în engleză, ceva mai relevant. I forgot my keys at home. Evident, mi se pare cea mai tare chestie ever. This is the best thing ever. Dacă vorbești în limba engleză cu el, îți va recunoaște absolut orice cuvânt pe care tu îl scoți pe gură. Și da, așa mi se pare mult mai util, însă dacă ar fi fost valabil și pentru limba română, probabil mai multă lume l-ar fi folosit. Însă să primești text în limba română și să răspunzi în limba engleză mi se pare un pic deplasat, însă este o soluție ca atunci când mergi pe bicicletă, de exemplu, și nu vrei să scoți telefonul, pur și simplu vorbești. Ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Iar Galaxy Watch m-a impresionat destul de mult, însă comparându-l cu Galaxy Watch Active, nu văd foarte mare diferență în funcționalitate, dar și în software. Pe partea cealaltă, diferența este evidentă la design, iar acesta se apropie ceva mai mult față de un ceas obișnuit, un ceas clasic. Îmi place că are până și greutatea unui cronograf, așadar în cazul în care ești obișnuit cu un ceas clasic să-l porți la mână, e bine, Galaxy Watch Active nu o să te dezamăgească la capitolul acesta. Nu sună ca într-o reclamă. În fine, trecem peste chestia asta. Ce nu-mi place este această curea stock
cu care vine este groaznică din punctul meu de vedere și nu prea se potrivește cu designul ceasului per total. Adică el este din inox, am acest bezel negru, am bezel rotativ mecanic. Da, v-am spus că o să am o problemă cu chestia asta până la sfârșitul videoclipului. Însă, nu mi se pare foarte diferit față de Gear S3. Da, are un hardware puțin mai avansat, însă face cam aceleași lucruri. Nu mi se pare foarte diferit nici față de Galaxy Watch Active 1 sau 2, pentru că mai mult sau mai puțin ambele fac același lucru. Mi se pare că pe Galaxy Watch Active 1 nu puteai să vorbești, să fii un fel de James Bond. Per total mi se pare un gadget destul de bun, mi se pare mai mult un gimmick, nu mi se pare ceva extraordinar de util, iar la capitolul acesta face parte din categoria de produse pe care aș vrea să le cumpăr, nu neapărat că am nevoie de ele. Sincer, chiar n-am nevoie de un Galaxy Watch sau nu am nevoie de un smartwatch în general. Însă aș vrea să am unul, just for fun. A rămas să vorbim puțin despre baterie. Pentru modelul acesta de 46 de mm, Samsung afirmă că ar ține undeva la 7 zile de utilizare medie. În fine, depinde și de câte notificări ai și de câte ori îl ridici la mână ca să vezi notificările sau ca să te uiți la ceas și bineînțeles mai depinde și de cât de mult învârți acest bezel. Eu, dacă l-aș avea, probabil i-aș consuma bateria într-o singură zi. Însă, faptul că ține 7 zile bateria mi se pare destul de interesant. Orice ai face cu acest ceas, practic nu poți să-l consumi într-o singură zi. Și acum să fim serioși, majoritatea persoanelor atunci când se culcă își dau ceasul jos de la mână și în loc să-l lași pe birou, îl poți pune la încărcat peste noapte și cu asta basta. Deci nu mi se pare un impediment atât de mare. Da, înainte când ceasurile aveau o autonomie de o zi și aia trase de păr, mi se părea un pic ciudat. Dar la 7 zile deja nu mai stau să mă întreb că mă ține bateria sau nu mă ține bateria. Pur și simplu las seara la încărcat acolo și mereu am baterie la ceas. Lăsați-vă părerea în secțiunea de comentarii de mai jos, știți voi povestea, nu uitați să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Iar până data viitoare, salut!